Ce se întâmplă când instituțiile financiare mari decid să investească miliarde de dolari în cripto? Care sunt monedele pe care le cumpără și ce impact va avea asta asupra pieței? Dacă vrei să afli răspunsul la toate acestea, rămâi cu mine! Salutare tuturor și la mulți ani pentru noul an! Eu sunt Ioana Pascal și bine ați venit sau revenit la segmentul Cripto aici! Astăzi vom discuta despre o temă foarte interesantă: implicarea instituțiilor financiare în piața cripto. Așa că haideți să intrăm direct în subiect. Potrivit unui raport recent, peste 60% dintre investitorii instituționali plănuiesc să-și crească expunerea pe cripto în 2025. Să ne gândim puțin la ce înseamnă acest lucru. Miliarde de dolari care ar putea inunda piața. Și nu vorbim doar despre sume simbolice, ci despre investiții masive, care au puterea de a muta munții. Sau, în cazul nostru, de a aduce monedele și proiectele cripto la noi maxime istorice. Dar de ce este asta important? Pentru că implicarea instituțiilor financiare este un semn că industria cripto începe să fie văzută ca un pilon al viitorului financiar global. Vorbim despre jucătorii mari, bănci, fonduri de hedging și manageri de active care până acum au privit cripto cu scepticism. Acum însă ei nu doar că intră în joc, dar o fac la nivel mare. Această schimbare de perspectivă a fost dezvăluită în Future Finance Report 2024, un studiu realizat de Signum, un grup bancar elvețian specializat în cripto. Cercetarea a inclus răspunsuri de la peste 400 de investitori instituționali din 27 de țări. Printre aceștia se numără bănci renumite, fonduri de hedging de top, birouri și manageri de active care administrează miliarde de dolari. Cu alte cuvinte, vorbim despre cei mai mari jucători financiari din lume. Un aspect fascinant al raportului este că nu doar investitorii din Statele Unite sau Europa sunt implicați. Studiul arată că și regiuni precum Asia de Est și Orientul Mijlociu încep să adopte cripto într-un ritm accelerat. Această diversitate geografică sugerează că adoptarea cripto este cu adevărat un fenomen global, iar 2025 ar putea fi anul în care vedem acest lucru reflectat pe scară largă. Pe lângă planurile lor de a crește alocările, raportul dezvăluie și motivul din spatele acestor decizii. Majoritatea instituțiilor văd cripto nu doar ca pe o oportunitate de diversificare, ci și ca pe o metodă de a obține expunere la o tendință financiară globală pe termen lung. Acum întrebarea este cum va afecta asta piața pentru noi investitorii retail? Simplu, intrarea miliardelor de dolari de la investitori instituționali ar putea aduce mai multă stabilitate, mai multă lichiditate și, cel mai important, ar putea duce la o creștere semnificativă a prețurilor pentru monedele și proiectele populare. Proiecte precum Bitcoin, Ethereum și alte Layer 1 vor fi probabil principalii beneficiari, dar și alte categorii precum DeFi și activele tokenizate sunt în vizorul acestor giganți financiari. Pe scurt, dacă ai fost sceptic cu privire la viitorul cripto, implicarea investitorilor instituționali ar trebui să fie un semn clar că această industrie nu doar că este aici pentru a rămâne, dar are și potențialul de a deveni o parte centrală a sistemului financiar global. Acum vine partea cu adevărat interesantă. Ce criptomonede cumpără instituțiile? Dacă ne uităm la datele din raport, vedem că preferințele lor se concentrează fără surprize prea mari pe monedele Layer 1 de top, precum Bitcoin și Ethereum. Și de ce nu ar face asta? Aceste monede sunt considerate stâlpii pieței cripto. Sunt sigure, stabile și au o utilitate extinsă atât în ecosistemele lor, cât și în lumea financiară în general. Dar lucrurile nu se opresc aici. Instituțiile nu se limitează doar la giganți Bitcoin și Ethereum. Încep să te uite tot mai atent la alte blockchain-uri Layer 1, precum Solana și BNB. De ce? Pentru că aceste proiecte oferă inovație și performanță ridicată. De exemplu, Solana este recunoscută pentru viteza tranzacțiilor și costurile mici, în timp ce BNB, moneda nativă a Binance Smart Chain, beneficiază de cel mai mare ecosistem de aplicații din lume. Aceste Layer 1 alternative reprezintă ceea ce instituțiile văd ca următorul pas în evoluția blockchain-urilor. O oportunitate de a investi în proiecte cu potențial ridicat, dar care nu au atins încă valori maxime. Iar pe măsură ce acești jucători mari intră pe piață, cererea pentru aceste monede ar putea duce la creșteri semnificative. Dar stai, există ceva și mai surprinzător.
Aproape 40% dintre investitorii instituționali au alocat fonduri și pentru NFT-uri. Da, ai auzit bine, NFT-uri. Poate că ai crezut că această tendință a murit după hype-ul din 2021. Dar realitatea este complet diferită. Instituțiile revin în forță pe acest segment. Iar acest lucru ne spune ceva important. NFT-urile nu sunt doar artă digitală sau colecții cool. Ele sunt văzute ca active digitale cu potențial pe termen lung. De ce? NFT-urile încep să își depășească limitele inițiale și să devină mai relevante în ecosisteme diverse, de la gaming și metaverse până la drepturi de proprietate și identități digitale. În plus, faptul că instituțiile alocă fonduri în NFT-uri indică un potențial al doilea val de creștere, unul care ar putea fi mai matur și mai bine structurat decât primul val. Această mișcare arată clar că instituțiile nu privesc doar la ceea ce este stabil și consacrat, ci și la noile frontiere ale cripto, explorând domenii precum NFT-uri, DeFi și chiar tokenuri legate de activele din lumea reală, Real World Assets. Pe scurt, portofoliile lor devin din ce în ce mai diversificate, iar asta ar putea însemna noi oportunități și pentru investitorii retail. Așadar, ce învățăm de aici? Când instituțiile mari încep să își mute atenția către noi categorii de active digitale, este un semn că aceste sectoare merită să fie urmărite. În fond, unde intră banii mulți, apar și șanse mari. Dar de ce alocă instituțiile bani în cript? Ei bine, răspunsul la această întrebare dezvăluie mulțime de informații despre cum gândesc cei care gestionează miliarde de dolari. Motivele principale: diversificarea portofoliilor, protecția împotriva inflației și, desigur, accesul la câștiguri mari pe termen lung. Hai să le luăm pe rând. Diversificarea este o strategie cheie în lumea investițiilor. Practic, instituțiile nu vor spune toate ouăle în același coș, fie că vorbim de acțiuni, obligațiuni sau alte active tradiționale. Cripto, cu natura sa inovatoare și volatilitatea unică, a devenit un ingredient interesant în acest mix. Apoi avem protecția împotriva inflației. Într-o lume unde banii tradiționali fiat pierd în valoare din cauza tipăririi excesive de bancnote și a politicilor economice instabile, cripto, în special Bitcoin, este văzut ca un aur digital. Instituțiile știu că o parte din averea lor trebuie să fie protejată împotriva devalorizării, iar cripto oferă o soluție modernă la această problemă veche. Dar poate cel mai interesant motiv este potențialul enorm de câștiguri pe termen lung. Aproximativ 62% din respondenții unui studiu recent au declarat că sunt convinși că adoptarea cripto va continua să crească, iar prețurile vor merge, cum spun ei, în sus. Tradus în limbaj simplu, ei cred că piața cripto va crește constant, atât ca adopție, cât și ca valoare. Acest optimism nu este nejustificat. Instituțiile sunt atrase de faptul că tehnologia blockchain are aplicații reale, de la transferuri internaționale rapide și ieftine, până la crearea unor piețe descentralizate care funcționează fără intermediari. De asemenea, ritmul rapid al inovației din acest spațiu le oferă ocazia să investească devreme în soluții care ar putea deveni fundamentale pentru viitorul economiei globale. Pe scurt, instituțiile nu văd cripto doar ca pe o investiție. Văd ca pe o revoluție tehnologică, o protecție financiară și o șansă rară de a participa la una dintre cele mai mari schimbări economice din istorie. Și aceasta este doar începutul. Pe lângă Bitcoin și Ethereum, care domină portofoliile instituționale, mari investitori încep să-și îndrepte atenția spre categorii mai nișate, dar pline de potențial. Printre acestea se numără DeFi, finanțele descentralizate, activele reale tokenizate, Real World Assets, și aplicațiile descentralizate. Companiile instituționale din SUA joacă un rol crucial în dezvoltarea ecosistemului cripto, aducând resurse financiare, încredere și expertiză tehnologică în acest domeniu. BlackRock, cea mai mare companie de administrare a activelor din lume, cu active de peste 10 trilioane de dolari, a făcut pași importanți în direcția integrării cripto în portofoliul său. Prin depunerea unei cereri pentru un ETF spot Bitcoin în 2023, compania a semnalat un interes major pentru cea mai mare criptomonedă. Acest produs permite investitorilor să obțină expunere în Bitcoin fără a fi nevoie să-l dețină direct. În plus, BlackRock a creat un fond privat dedicat Bitcoin,
oferind clienților instituționali acces facil și sigur la acest activ digital. De asemenea, printr-o colaborare Coinbase, BlackRock a integrat Bitcoin în platforma Aladdin, un instrument folosit de numeroase instituții pentru gestionarea activelor, facilitând astfel tranzacționarea criptomonedelor. Fidelity Investment, cu un portofoliu impresionant de peste 4,5 trilioane de dolari, este un alt exemplu de instituție care s-a orientat către piața cripto. Prin Fidelity Digital Assets, compania oferă acces direct la Bitcoin și Ethereum, oferând soluții pentru achiziții, vânzare și stocare în siguranță. Goldman Sachs, una din cele mai importante bănci de investiții la nivel global, și-a extins implicarea în piața cripto prin mai multe direcții. Compania sprijină infrastructura Polygon, o soluție Layer 2 care îmbunătățește scalabilitatea blockchain-ului Ethereum. ARK Invest, sub conducerea lui Cathie Wood, este cunoscută pentru abordarea sa inovatoare în investiții și pentru interesul său în tehnologiile emergente. ARK Invest a plasat sume semnificative în Bitcoin prin fondurile sale tranzacționate la bursă, considerându-l o parte esențială a viitorului financiar. De asemenea, ARK a investit în Solana, una dintre cele mai promițătoare platforme blockchain Layer 1, datorită vitezei sale și a costurilor reduse de tranzacționare. Compania are o participație semnificativă și în acțiunile Coinbase, demonstrând o încredere puternică în infrastructura cripto din SUA. Grayscale este cel mai mare manager de active cripto din lume, cunoscut pentru produsele sale financiare dedicate investitorilor care doresc expunere la activele digitale. Cele mai populare produse ale sale sunt Grayscale Bitcoin Trust și Grayscale Ethereum Trust, care permit investitorilor să participe la creșterea acestor active fără a le deține direct. Tesla, sub conducerea lui Elon Musk, a devenit una dintre primele companii majore care a inclus Bitcoin în strategia sa de trezorerie. Tesla deține Bitcoin în valoare de peste 300 de milioane de dolari, considerându-l un activ valoros pe termen lung. MicroStrategy, fondată de Michael Saylor, este cel mai mare deținător corporativ de Bitcoin, cu peste 400.000 de Bitcoin achiziționați. Michael Saylor a transformat strategia companiei, utilizând Bitcoin ca principalul activ pentru protecția împotriva inflației și pentru a adăuga valoare pe termen lung portofoliului său. Ce înseamnă toate acestea pentru noi, investitorii retail? Simplu, faptul că instituțiile investesc masiv în cripto este ca un far care ne arată direcția. Această industrie are un viitor promițător, dar cum se spune, cu o putere mare vine și o responsabilitate mare. Trebuie să fim foarte atenți la ce proiecte alegem să investim. De ce? Pentru că instituțiile joacă într-o ligă diferită. Ele au echipe întregi care analizează fiecare detaliu înainte de a aloca fonduri. Instituțiile preferă proiectele care oferă stabilitate, au un istoric solid și au dovedit valoarea de-a lungul timpului. Gândește-te la Bitcoin, considerat aur digital. Este văzut ca o investiție sigură în vremuri de incertitudine economică. Sau la Ethereum, platforma care a revoluționat lumea cripto prin contractele inteligente. Acestea nu sunt doar monede, sunt pilonii pe care se construiește întreaga industrie. Dar iată un aspect important. Instituțiile nu investesc orbește. Ele caută transparență, inovație și echipe dedicate în spatele proiectelor. De aceea, pentru noi ca investitori retail, cheia este să ne facem temele înainte de a investi. Asta înseamnă să înțelegem tehnologia, utilitatea și comunitatea fiecărui proiect în care ne gândim să ne plasăm banii. Dacă instituțiile mari pariază pe cripto, înseamnă că suntem martorii unei tranziții majore spre viitorul financiar global. Dar asta nu înseamnă că noi, investitorii retail, trebuie să urmăm orbește. Din contra, este momentul să ne educăm, să analizăm și să ne pregătim pentru oportunitățile care urmează. Ceea ce este clar e că viitorul cripto nu mai este doar o idee speculativă. Devine o realitate concretă în care companiile mari aleg să investească. Dacă acest video ți-a fost util, dă un like, abonează-te și apasă clopoțelul pentru a fi la curent cu toate noutățile. Pune-mi în comentarii care sunt proiectele tale preferate pentru 2025. Și nu uita să verifici descrierea pentru resurse suplimentare, de la oferte pentru exchange-uri cripto până la soluții precum NordVPN
pentru a-ți păstra activitatea online în siguranță. Până data viitoare, stay safe, much love!